insulă a copilăriei noastre. Cu inima... A fost ca o insulă a copilăriei noastre. Hai că n-ai ajuns la mine, este de ani, liceul rămâne a fi o insulă... Rămâne a fi ca o insulă a copilăriei noastre. De-aia vom deja. Ce înțeleg că începe? Profesorii au vizite de reședință pe această insulă. De 20... Și plec mai nervoasă! Aici am învățat ce e viața. Am învățat să cunoaștem necunoscutul, să atingem absolutul. Am învățat ce e viața. Pregri, când tu trebuie să înșepi. You look colorful. Hello. Hello. Let's go. La mulți ani, liceu. Nu, încă o dată, dar dumnealui singur. Hai, încă o dată. Hai, spuneți. La mulți ani. Nu, stați. Nu.